Salutare dragilor, eu sunt Alina, iar voi sunteți pe canalul de YouTube Bucătăria Alinei. Bine v-am regăsit la o nouă rețetă delicioasă. Astăzi voi face cozonac cu nucă. Haideți să vedem care sunt ingredientele de care avem nevoie. Pentru aluat avem nevoie de 1 kg de făină, 6 gălbenușuri, 500 de ml de lapte, 150 de g de unt, 200 de g de zahăr, o drojdie proaspătă de 40 de g, praf de sare și esență de portocală. Pentru umplutură avem nevoie de 6 albușuri, 500 de g de nucă măcinată, 100 de g de zahăr, praf de sare, 3 linguri de cacao, esență de vanilie, iar pentru decor voi folosi un ou întreg, zahăr și nucă. Primul pas, eu voi face o maia. Luăm drojdia și o zdrobim într-un vas, punem o linguriță de zahăr, o lingură de făină, peste care turnăm puțin lapte călduț, le amestecăm pe toate. Bineînțeles, dacă aveți nevoie de lapte, mai puneți. Așa arată maiaua mea. Eu voi pune acum o folie peste ea și o pun deoparte până își dublează cantitatea. Următorul pas, în laptele călduț, eu voi pune zahărul și îl vom amesteca până când se topește. Laptele lăsăm deoparte și mă voi ocupa de gălbenușuri, peste care pun sarea. Cu o spatulă le amestecăm bine. Ne ocupăm de aluat acum. În făină voi face o gaură în care voi pune maiaua. Uitați cum arată maiaua. Și-a dublat cantitatea. O turnăm în mijloc. Făina am cernut-o. Peste maia voi pune gălbenușul de ou, esența de portocală și vom începe să frământăm cu mâna. Acum treptat vom adăuga și lapte și frământăm. Un lucru foarte important, ouăle și făina să fie la temperatura camerei. Aluatul meu este aproape gata. Când se desprinde, eu voi pune și unt. Punem câte un pic și frământăm în continuare. Dragilor, aluatul meu este gata, l-am frământat cel puțin 10 minute. Uitați cât de bine arată. Acum voi pune o folie de plastic peste și lăsăm să crească aproximativ o oră. Următorul pas, în timp ce aluatul nostru l-am pus deoparte să crească, ne ocupăm de umplutură. Eu voi pune albușurile într-un vas și le vom bate spumă cu un mixer. Peste albuș voi pune și sare. Adăugăm zahăr. Eu am terminat ouăle de bătut spumă. Arată ca o bezea. Când sunt gata bătute, luăm o spatulă. Ca să putem amesteca, vom pune esența de vanilie, cacao. Le amestecăm și adăugăm și nuca. Le amestecăm pe toate împreună și le lăsăm deoparte. Așa arată umplutura mea. Eu o voi turna într-un vas mai mic. Dragilor, așa arată aluatul meu după o oră. Uitați ce bine și frumos a crescut. Eu o să o scot acum pe masa de lucru pe care am tapetat-o cu ulei și mâinile trebuie să ni le dăm cu ulei tot timpul. Vom împărți aluatul în două părți egale. Punem deoparte și pe prima începem să o întindem cu mâinile.
Vom pune jumătate din umplutură peste aluat. Acum îl vom rula. Vom face la fel și cu cealaltă jumătate. Acum voi împleti aluatul. Vom face o împletitură din aluatul nostru. Lipim capetele într-o tavă pe care am tapetat-o cu unt. Vom pune aluatul. După ce punem aluatul în tavă, îl vom da cu ou. Eu voi presăra din zahărul care l-am lăsat pentru decor. Și nuca măcinată pe deasupra. Aluatul este gata. Îl voi duce la cuptorul preîncălzit la 160 de grade cu ventilație timp de 50 de minute. Cozonacul meu cu nucă este gata. Eu l-am scos din cuptor, l-am lăsat să se răcească. Am tăiat din el. Este gustos, are o textură numai bună. Mie mi-amintește de gustul acela copilăriei, gustul de acasă. Eu sper să încercați și voi această rețetă. Până data viitoare, eu vă doresc sănătate, bucurie în casele voastre, spor la gătit și poftă bună!